Bună lume, sunt Motanu Gamer și azi filmăm Meteosis. E un joc mișto, că e ca Gario. Să jucăm. Eu am ceva level. Să nu vă mirați de ce mă dă așa de mare. Am level 27 și de aia. Vreau să rămân pe ăla. N-a putut, că s-a dus repede. E direct. L-am mâncat și pe ăla. Nu, ia uite. Hopa! Dragule! Vezi mai bine cu cine te pui. Tim, ia și tu un feed. Da. Ăsta se respart mie. Uite-l și pe ăsta. Nu mă tem dau ăsta. Ajutați-mă, mă, ce faceți? Ați plecat. Bravo, mă! Vă dau feed-uri și voi plecați. Nu! Ce să faceți, frate Mitios? Faceți timp cu unul destul de mare. Mersi. Și plecați. Uite, ăsta e timp adevărat. Ăsta a venit înapoi. Ăsta a fost timp adevărat. Stai. O-l fac. Nu! Já vreau marș. Marș. Hai, dă-i. Frate, s-a sinucis ca să-l mănânce pe ăsta și tot nu-l mănânc. Însă s-a despărțit acum ca prost. Nu știu ce zic asta, dar mă rog. Nu cred, bă, nu cred, frate. Am făcut level 28, da. Nu da atât de mare. Pot să mă dispar direct. Și e fain. O să jucăm pe toate categoriile. Adică ăsta, Random Team, Soccer Mode, Zombie, Oameni vs Zombie. Nu. Ce mai era? Hunger Games și mai era unul. Capture de flag. Așa. O să le jucăm toate astea. Erau așa. Ce mic părea ăsta când eram eu atât de mare. Acum pare mare. Fugiu! Așa. Oh, nu, nu. Okay. Nu, cred. Nu. Fuck you, motherfucker. Nu. Fuck you. No! What is this? Mă rog, nu contează. Thanks. Mă furușeam ca să fură ăla. Și uite că am reușit. Telefonul l-ai încărcat, mamaie? Da. M-a întrebat ceva și i-am pus puțină pauză. Acum jucăm pe Random Team. Sunt la albastru.
Direct. Mă, ce te pui, mă, cu mine, că deja să mai mare tine. Pleacă. Asta e prost, frate. Deci, vreau să mă despar și... Ghișet. Oli. Da-te, boule. Nu cred, frate. Te rog. Oh, yes! Sunt cel mai mare de la mine din echipă, vedeți, nu? Deci, holy fuck. Și asta mă blochează, fii atent. Oh, fuck. Să nu vă spargă vreun timp. Da, dă-te, mă, din calea mea. Toată lumea să știe că filmez. Toată lumea. Oh, fuck. Bă, vă rog. Fiduri. Mai dați, mai dați. Bă, mai dați. Mă, mai da. Da. Așa, perfect. O să moară ăsta. Holy fuck. Ăsta chiar e troll. Cât de mari sunt. Da, what the fuck? Nu cred, bă. Mă rog, nu contează. Dar v-am arătat cum e redul timp. Acum captură de flick. Nu o să-l joc pe tot, pentru că durează destul de mult. Adică nu durează destul de mult. Dacă ești bun, nu durează mult. Dacă ești praf, durează mult. Deoarece, fiindcă pentru că sunt destul de bun, o să dureze destul de puțin. Să sperăm. Da, trebuie să fie mai mare decât asta ca să pot să... Pum. Nu. Piup. Așa, perfect. Acum mă duc așa ca să mă fac din ce în ce mai mare. Dacă vine ăla... Holy shit, suntem doi. Nu vreau să fie mai mare decât asta, că vreau să mă unesc. Vreau să iau eu toate flag-urile. Hai, să nu ajungă până mă unesc. Asta e și că de-aia de spart. Haha! Troll! Nu! Nu pot să mă despart. Despart pentru el. Vreau să mă despart. Te rog. Nu vrea.
Nu. Așa. Da, bab. Uite pe cine simțiți. Vă duceți steagurile că eu mă ocup de ăsta. Bravo. Mă enervează că când, da, ai steagul, nu poți să te desparți. Deoarece fiindcă pentru că era mișto. O să câștigăm. Ba nu, mâncați-l pe ăsta. Mâncați-l pe ăștia. Mâncați-i. Mâncă-l pe ăsta. Crezi că nu pot să-ți dau jet wreck, motherfucker? Frate, ăștia crede că nu pot să dau jet wreck, motherfucker. Da. Ce mare sunt. Eu vreau să iau steag. A, pe ăsta aici. Stai să vezi ce fac. Așa, l-am luat și pe ăsta. Nu cred că o să avem timp să terminăm. Dă-mi steagul, dă-mi steagul, dă-mi steagul. Dă-mi steagul, știi cum? O, apoi trebuie să-l mănânc pe ăsta, stai că mănânc. Eu îl mănânc eu pe ăsta imediat. Când mă unesc, o să-l mănânc. Troll. Ai, că știu că poți. Nu cred, bă. Yes. Fugi, mă, fugi. Bă, nu! Nu fi bou! Prost. What the fuck is this? Deci nu mai înțeleg nimic. What the fuck? Cât de ciudat a devenit jocul. Da, mă rog, asta a fost chestia asta. Hunger Games și... Revenim cu partea a doua. Bye, bye.